Cu credință, cu fermitate și cu iubire, îl rog pe bunul Dumnezeu să creeze acum și aici un canal de lumină și iubire care să mă parcurgă din creștetul capului și până la degetele picioarelor. Vizualizez acum acest canal profund de lumină divină care mă parcurge de sus până jos și de jur împrejur și care curăță acum orice disarmonie din interiorul și exteriorul meu, orice emoție inferioară, orice gând care nu mă onorează și nu mă ajută. Acest canal curăță profund orice informație și energie inferioară din viața mea, din corpul meu, din mintea mea și din sufletul meu. Iar eu doar inspir și expir cu blândețe și cu iubire pentru mine și pentru acest proces în care mă aflu. Și cu bucurie și cu credință îmi invit alături toți îngerii protectori, ajutători, toți ghidii spirituali, toți arhanghelii și maestrii care să mă învețe, să mă ghideze și să mă ajute pe parcursul acestei zile. Toate zânele și toate entitățile de lumină ale naturii care să mă sprijine în activitățile pe care le fac. Și cu fiecare inspirație și expirație, las lumina divină să mă parcurgă, să mă curețe și să mă armonizeze de plin. Invit sufletul meu să îmbrace haina bunătății, a blândeții, a zâmbetului senin. Invit sufletul meu să stea într-o lumină caldă și veselă. Invit orice stare de bună dispoziție să vină astăzi în inima mea și în mintea mea. Îmi setez intenția de a manifesta lumina și iubirea din interiorul și exteriorul meu. Trimit lumină și iubire tuturor sufletelor cu care astăzi mă voi întâlni, cu care într-un fel concret sau subtil voi relaționa. Le trimit raze de lumină din soarele meu interior, pe măsură ce lumina divină mă curăță, mă protejează și mă armonizează profund. Inspir cu blândețe și bucurie și expir toată lumina și iubirea cu care universul mă înconjoară.
și îmi setez intenția să atrag doar oportunități pline de abundență, de bucurie, prosperitate, armonie profundă, ghidare divină, inspirație, pace și iubire autentică. Îmi setez de asemenea intenția ca pe tot parcursul acestei zile să fiu alături de corpul meu, să primesc cu inima deschisă toate mesajele sale înțelepte, pentru a-l înțelege, a-l ocroti și a primi orice ghidare pe care acesta vrea să mi-o transmită. Sunt alături de mine și alături de mine cu toți îngerii mei luminoși. Mă relaxez profund. Inspir și expir lumina divină ce mă parcurge cu bunătate, cu nesfârșită iubire și cu blândețe. Inspir lumina și iubirea din canalul divin ce sunt acum și trimit în viața mea și în tot universul meu exterior și interior raze de soare, gânduri bune. Curăț acum orice disarmonie din viața mea și cu smerenie, cu blândețe și bunătate îmi cer iertare acum de la toți oamenii din viața mea și de la întreaga creație divină pentru orice disarmonie am produs în mod conștient sau inconștient. Mă iert, mă înțeleg, mă accept și mă iubesc pe mine acum, exact așa cum sunt, din toată perspectiva divină, cea mai înaltă pentru mine. Și doar inspir cu blândețe și bunătate și expir, mulțumesc acum îngerilor mei pe inspirație și pe expirație pentru lumina lor, pentru ghidarea lor și pentru ajutorul lor prețios. Mulțumesc îngerilor mei și ghizilor mei pentru această curățare, armonizare și umplere cu lumină divină.